Salut, voi face un update pe Bitcoin, vă spun care sunt următoarele zone importante de short sau de long, apoi o să vă arăt cum am trasat datele importante pe care vi le-am arătat și pe Twitter, după care vom intra pe câteva site-uri, probabil o să ne uităm și peste DXY. Ok, și haideți să intrăm pe Twitter în primul rând, da, aici am dat câteva zone de suport. Dacă ne uităm peste postarea originală, vă spuneam că 29.336 poate fi prima zonă de suport, de unde putem să vedem o respingere. După cum știți, eu tranzacționez nivel cu nivel. După care a rupt acest suport, dar am avut totuși o respingere destul de bună pentru un scalp, după cum ați văzut. Apoi am avut 28.818 și aici este rezultatul, da? Deci respingere destul de mare din prima zonă, apoi a respins perfect a doua zonă. Aici se putea face un scalp, dacă se dorește se mai poate sta în acel long, ok? Dar următoarele zone de suport sunt destul de importante, 28.300 cu 28.200, pentru că în cazul în care le va rupe sau dacă le ia rezistență, confirmă într-un fel că prețul va ajunge undeva în 25.150, ok? Bine, o să vorbim și despre datele importante, dar vă spuneam aici într-o postare că avem 5 și 14 aprilie. Pe 14 aprilie, după cum vă explicam și în clipul trecut, am avut mai multe confluențe pe Fibonacci Time, dar și pe Gunbox. Ok, și după cum ați văzut, avem și rezultatul pe 5 aprilie. Am avut ceva volatilitate, după care s-a consolidat puțin, urcare exact până în data de 14, apoi am avut o scădere, ok? Poate fi un început de schimbare de trend, pentru că data asta, repet, a fost destul de importantă, da? Erau foarte multe confluențe acolo. O altă postare în care vă spuneam că Bitcoin poate vedea o scădere destul de mare, atâta timp cât stă sub 31.700 sau dacă e să rotunjim undeva la 31.800. Încă nu a luat suport zona asta și probabil că aici se va decide, ok? Dacă ia suport 31.700 sau 800, atunci ne așteptăm la zonele de la 34 cu 35.000. Dar dacă ajunge în 34.000 sau poate chiar 35.000, avem un gap pe CME. Putem vedea o respingere de acolo, dar oarecum confirmă că nu acela va fi topul, ok? Deci după o corecție, pentru că totuși vom avea rezistențe acolo, haideți să vă arăt aici pe chart, da? Deci vorbesc despre aceste rezistențe la 35.000 de fapt, 400 cu 35.948. Dacă Bitcoin face ceva de genul, da? Dacă vedem o respingere din zona asta, dar totuși ia suport, ok? 31.800, confirmă că o să ajungă aici. De aici, normal că putem să vedem o scădere, dar nu cred că ăsta va fi topul, da? Noi acum vorbim despre un scenariu bullish, ok? Pentru că ăsta poate fi un val 4, o să vă arăt imediat, apoi urcare din nou și urcarea aia poate să fie destul de agresivă spre 40.000. Da, dar va trebui să așteptăm câteva zile să vedem ce va face Bitcoin în zonele astea de suport, pentru că astea sunt destul de importante. Avem și un alt gap pe CME, undeva la 28.000 sau între 28.000 și 28.347, exact unde avem și zonele de suport. Și dacă nu le va ține pe astea, da, dacă gapul de pe CME Futures o să-i dea continuare acestei scăderi, atunci putem să confirmăm că Peak Time-ul pe 14 aprilie a dat topul, da? Topul local în această zonă. Încă nu avem o scădere atât de mare încât să confirmăm că ăsta a fost un top local. Nu a rupt nici structura pe daily, așa că încă putem să ne așteptăm la zonele de mai sus, da? Asta poate fi doar o lichidare de longuri, apoi urcare din nou. O să intrăm imediat și pe un time frame mai micuț, ok. Dacă ne uităm și peste CME Futures, o să vedeți puțin mai bine, pentru că le-am reprezentat aici, suntem pe daily acum, da? Și avem gapul ăsta între 34-36.000, exact unde avem și noi rezistențele acelea mai puternice. Iar în partea de jos, primul gap 28 cu 28.300, ok? De obicei aceste gapuri, dacă sunt în partea de sus, au rol de rezistență sau putem să vedem o respingere mai mare. Iar dacă sunt în partea de jos, la fel, suport sau putem să vedem o respingere mai agresivă, da? Dar să nu uităm și de gapul de la 21.100, 20.000. Sunt de părere că prețul o să ajungă aici, mai devreme sau mai târziu, probabil chiar și mai jos, înainte de
a începe bull marketul, ok? Bine, păi acum vreau să vă arăt cum am dat acele zone de acele date importante pe 5 și pe 14. Celelalte date nu vi le pot arăta pentru că ele sunt pe grupul privat de Telegram, dar știm cam în ce lună să ne așteptăm la reversal-uri sau în ce date putem să vedem volatilitate, ok? Ce vă pot spune este că următoarea dată importantă va fi luna viitoare în mai, ok? Vreau să intrăm puțin și pe BLX, haideți să intrăm acum, ok? După care o să vă arăt cum am dat acele date. Intrăm pe monthly, ok, logaritmic și o să vedeți ceva destul de interesant, mi-a arătat și mie un amic. Am zis să vă arăt și vouă, da? Și dacă ne uităm în data asta, am avut yearly open, adică începerea anului, aș putea spune, 2021, aici a început. Și dacă ne uităm puțin câte luni au durat până am avut topul aici la 69.000, vedem că au fost 10, deci 10 luni până acolo. După care, dacă facem același lucru, da, și măsurăm încă 10 luni de la începerea anului 2022 de data asta, vedem că exact 10 luni au durat până în bottom. Ok? Deci destul de interesantă treaba asta. Aici am avut începerea anului 2023. Dacă măsurăm încă 10 luni, am avea 1 noiembrie. Dar ce este interesant, să șterg puțin acum 1 noiembrie 2023, interesant este că pe Fib Time, dacă îl trasăm din top și până în bottom, vedem că exact pe 1 noiembrie avem nivelul 1. Da? Deci asta va fi o dată destul de importantă și ceva o să se întâmple acolo. Fibonacci Time ne spune că urmează un eveniment sau urmează volatilitate sau schimbare de trend. Ok? În general cam asta ar fi interpretarea. Ok? Acum Bitcoin este la o rezistență, dacă ștergem totul și intrăm puțin, de fapt putem să lăsăm pe monthly. Dacă trasăm un trend line din zona asta și până aici, ok, unim aceste două puncte, vedeți că este la o rezistență, intrăm puțin pe weekly să o vedeți mai bine, da? Pe logaritmic. Exact în ea a respins acum, da? Sau s-a oprit, aș putea spune. Și a fost suport, apoi rezistență și acum din nou rezistență o putem face cu roșu, ok? Dacă pe asta o va lua suport, vă dați seama că ne așteptăm normal la zonele de mai sus, dar deocamdată vedeți o respingere sau avem o respingere nu foarte mare, dar avem o confirmare că rezistența asta este destul de puternică având în vedere că ne uităm pe weekly. Da, și acum o să vă arăt cum am dat acele date importante pe 5 și 14 aprilie cu Gun Square și Gun Box, da? O să rămânem cu aceste zone, pentru că ele sunt următoarele zone de suport importante, începând cu 28.347, dacă nu le ține pe astea, normal că avem și alte zone de suport, dar, vedeți, cu linie îngroșată, avem 25.189, putem rotunji 25.200, zonă foarte importantă de suport, zonă în care probabil că și eu o să mai cumpăr ceva pe spot. După cum știți, eu fac hedging, am longuri deschise, aici în top am prins short pentru că am avut acea dată, dar am avut și rezistențe pe unele charturi sau zone de short. La fel și aici am avut zone de suport, dar le-am postat și pe Twitter, ok, la 28.800 după cum știți. Deci cam astea sunt următoarele zone de unde puteți să vedeți o respingere, sunt destul de ok. Iar rezistențe sau următoarea rezistență ar fi 31.450 în cazul în care faci un higher high, apoi 31.800 aici se poate încerca un DCA în cazul în care nu respinge foarte tare din prima zonă, din 31.450, ok? Pentru că ne putem aștepta la o respingere sau un short destul de bun din această zonă. Mai sunt câteva rezistențe, ok, între 31.800 și 35.000, dar astea sunt destul de importante. Acum haideți să vă arăt de ce. Știu că trec din una în alta, dar trebuie să vă explic și treaba asta sau să vă arăt de ce sunt zonele astea importante. Pe aici putem avea un A, B, deși corecția asta nu arată chiar superb pentru un B, dar e ok din punct de vedere tehnic. Și aici am avea C-ul, ok? Deci C-ul ăsta
n-are voie să urce peste 31.800. Iar dacă îl confirmă, după cum ați văzut și pe Twitter, eu am pus aici un dreptunghi și vă spuneam că din acest dreptunghi prețul poate să aibă o corecție mai mare, tocmai din cauza scenariului bearish. Da, și ceul ăsta, dacă maximul este la 31.800, înseamnă că va trebui să avem grijă la ce va face Bitcoin până în acea zonă, pentru că putem să vedem acea scădere. Da? Scăderea poate fi destul de agresivă dacă ceul se confirmă aici. Și cum scăpăm de acest scenariu bearish? Păi dacă prețul urcă și vedem că ia suport 31.800, înseamnă că suntem pe valul 3, da? Pentru că s-a invalidat acel ABC, adică valul 3, trasăm aici valul 1, 2, 3-ul care poate ajunge în zona asta de aici, 4 și 5-ul mult mai sus. 35.450 cu 35.948 sunt abia primele targeturi pentru un val 3. 3-ul ăsta se poate extinde și mai sus, da? Dar pentru a avea o confirmare că Bitcoin se duce spre 40.000, poate chiar și mai sus până în vară, va trebui să ia suport. Repet, treaba asta va trebui să ia suport primele rezistențe, ca să confirme că este pe un val 3, să confirme că ajunge până în zona asta de aici, apoi dacă vedem o scădere, ăsta poate fi doar un val 4, nu neapărat să fie scăderea foarte, foarte agresivă, ok? Deși, na, vă dați seama că, având în vedere că tranzacționez nivel cu nivel, o să intru short în acest range, cu stop loss și o să vreau să stau puțin mai mult. Dacă prețul scade, normal că o să-mi iau profitul, închid jumătate de tranzacție, nu o să intru short dacă n-am un long deschis în primul rând, pentru că așa fac hedge, am strategia mea, dar normal că nu o să închid acel short în cazul în care văd o scădere. Dacă valul 4 se prelungește mult mai jos, atunci este ok pentru mine. Dacă nu, eu oricum deja mi-am luat profitul, da? Și prețul poate să facă absolut tot ce dorește. Dacă urcă mai sus sau dacă urcă peste entry-ul meu, da, și intru puțin pe minus, normal că o să opresc trade-ul și caut următorul short în partea de sus sau peste 35.000 de fapt. Dar deci cam asta ar fi interpretarea. Și acum vreau să vă arăt puțin care e treaba și cu Gun Square și cu Gun Box, da? Gun Square îl găsiți aici. Da, de fapt aici. Ok. Și ăsta e bottom-ul. Și va trebui să avem un interval și acela va fi de 180 de zile. Pentru că nu a depășit 180 de zile. Următorul ar fi la 360. Da? Și acum noi avem nevoie de un ratio corect. Va trebui să alegem. Eu deja știu cât să setez aici. Da? Am făcut un video tutorial pentru cei de pe grupul privat de Telegram. Ok, acum nu o să stau să explic toate chestiile astea, dar ele nu pot fi puse alandala, ca să zic așa, trebuie să avem un interval și un ratio, da? Vedeți aici intervalul de 180 cu ratio de 100. Bun, și după cum vedeți, a avut ceva efect, da? Deci data asta de 14, dacă ne uităm puțin aici, da, următorul nivel sau ultimul nivel, pe time, este în 14 aprilie și aici erau mai multe confluențe și pe Fibonacci time, da? Dacă ne uităm și în trecut, ăsta a dat bottom-ul, a fost pe 9 martie, aici din nou top, da, a scăzut, aici după ce l-a atins, prețul a început să urce, ok? Acum va trebui să punem și gun box-ul, întâi setăm gun square, îl punem în interval și în ratio, corect, apoi trasăm peste gun box-ul, da? Exact din bottom și până în partea asta de sus. Și avem data asta de 14 de pe gun square și aici avem data de 5, ultimul nivel pe gun box. Acum vreau să șterg puțin gun square și o să rămân în dar cu gun box-ul. Da, și vedeți aici a atins data de 5, prețul a urcat până în 14 și acum scade, respinge 0,75, vedeți aici că am avut și respingeri, da, pentru că avem pe time, dar și orizontalele astea pot fi zonă de suport sau rezistență, exact cum a fost și aici, da? Și vedeți că topul acesta l-a dat prin 0,5, jumătatea pe gun box, prețul a scăzut până aici, ok, până în 0,68, apoi prețul a început să urce până în 0,75
apoi a urcat până nivelul ăsta 14 aprilie, care nu este un nivel pe Gunbox, după cum ați văzut, este un nivel pe Gun Square. Ok, și cam astea au fost datele importante, normal că le avem și pe următoarele, după cum vă spuneam pe grupul privat de Telegram. Dar vedeți aici respingeri, a respins 0,618-ul, a respins și 0,75, da, a fost rezistență, acum a devenit suport în zona asta, 0,618 în cazul în care scade prețul până în data de 20 mai, da, atunci putem să avem o altă respingere în 0,618, altă respingere aici, 0,5, pentru că ele vor fi rezistențe, da? Ok, păi cam așa am trasat aceste tool-uri, v-am arătat și zonele de suport, zonele de rezistență importante și da, avem și chartul pe swing trading pentru cine interesează. În cazul în care vreți să luați un swing, va trebui să așteptați ca să cumpărați mai ieftin, da? Și ca să ajungă prețul într-o zonă importantă de suport, pentru că da, aici este totuși la un vârf. Nu este recomandat, mai ales dacă faci swing trading, să intri după o așa urcare, da? Ok, ne uităm și pe alte charturi, aici este pe 5 minute cu rezistențe, următoarele zone de short pentru un scalp și aici avem zone de long, la fel tot pentru un scalp. Alte charturi, ăsta vi l-am arătat deja, da? Deci sunt datele pe care le-am pus și pe Twitter, 5 și 14. Ok, aici avem un alt chart și ăsta este destul de important, de fapt linia albastră, da? Pentru că va fi o rezistență puternică. Acum depinde când ajunge. Dacă este astăzi 31.364, dacă este mâine 31.176, dacă este peste 2 zile 31.000 și așa mai departe. Ok? A fost suport aici destul de frumos. Alte zone de suport pe acest chart, după cum vedeți 24-25.000 ar fi prima, acum depinde la fel când o să ajungă aici. Okay? Bine, haideți să ne uităm puțin și peste dolar pe daily. Știți acest scenariu pentru că vi l-am arătat în clipul trecut și vă spuneam că BE-ul ăsta are target maxim la 99,765. Încă nu s-a invalidat, încă ne putem aștepta ca acest double bottom să aibă un efect și ca prețul să înceapă să urce pe DXY. Ok, o să intrăm puțin și pe 4 ore să vedem mai bine cum arată acolo sau care sunt chiar următoarele zone de suport mai apropiate de preț sau de rezistență, de fapt, ok? Da, dacă ține acest scenariu înseamnă că Bitcoin a avut topul aici pe 14 aprilie și scăderea poate continua. Dacă BE-ul ăsta se prelungește, da, și o să resping acele rezistențe pe care o să vi le arăt imediat, înseamnă că Bitcoin se va duce după lichiditatea de la 30.300, 30.600, vă arăt imediat pe high block. Da, și acum haideți să intrăm pe DXY, pe 4 ore, avem aici deja niște zone. Ok, vedeți că structura este bearish, destul de clar, va trebui să urce peste 102,8, această linie albă, să schimbe puțin trendul. Dacă face sau dacă reușește să facă treaba asta, următoarele rezistențe le aveți aici cu roșu. Odată ce trece de 103, va fi destul de bullish pentru el, ok? Dacă nu reușește să treacă măcar peste acest, pentru că asta e prima rezistență de fapt, acest trend line, vedeți că a avut respingere în zona asta, vă dați seama că următoarea dată nu-i neapărat să mai respingă, poate să ia suport, ok? Dar dacă nu ajunge până acolo, prețul o să scadă. Prima zonă de suport va fi aici, pe acest trend line. Iar la 99,691 avem ultima zonă de suport pentru scenariul acela ABC, ok? Bun, avem un canal descendent care de obicei rup în partea de sus. Acum, normal că mai poate sta puțin în consolidare în zona asta și apoi să rupă. Ok, cam asta ar fi și pe dolar. Vedeți aici zonele importante. Și acum vreau să ne uităm puțin peste Bitcoin, dar pe un time frame mai micuț. Ok. Dacă intrăm puțin pe RSI o să vedeți un bullish divergence, prețul a făcut un lower low, a preluat ceva lichiditate din zona asta, vreau să intrăm și pe high block.
Ok, să vedeți mai bine și care sunt următoarele zone cu lichiditate sau cu cantități mari de short liquidation, long liquidation. Și vedeți că au preluat lichiditatea asta de la 29.000 și prețul a respins puțin, dar asta nu înseamnă că trebuie să țină neapărat, ok? În partea de sus se adună lichiditate peste 30.600 pentru că se intră short, normal, și de obicei traderii își pun stop loss-urile peste un high. Și în partea de sus avem 30.800, da, sau aș putea spune că începe cu 30.600. Deci avem o cantitate mai mare la 31.300, ceva confluențe și cu zonele pe care vi le-am arătat eu până acum. În partea de jos avem o grămadă de longuri de lichidat la 27.400, de aici aș putea spune aproape sigur că vom vedea o respingere. Deci 27.300 cu 27.450 și la 24.350 avem ceva confluențe și acolo și sunt și pe Fibonacci. O altă zonă unde putem să vedem respingere. Dar e cel mai bine că atunci când îi lichidează pe alții, tu să intri. Ok? Lichidează longuri. După ce lichidează acele longuri, tu ai intrat long. Da? Nu vrei pe tine să te lichideze, apoi să vezi că prețul urcă. La fel și pe short. Aștept să lichideze pe alții care sunt short, apoi intri tu short. Da? Cam astea sunt zonele cu lichiditate destul de importantă. Deci următoarea va fi 27.400. Bun, ne uităm și pe un time frame mai mic. Am avut această scădere, asta e pe ultimele 12 ore. Am avut scăderea de azi sau dump-ul de azi, s-au adunat o grămadă de short-uri în partea de sus pentru că traderii intră short după o scădere. Mare greșeală. De cele mai multe ori aș putea spune, nu de fiecare dată, dar nu este o idee prea bună ca după o scădere mare tu să intri short, ok? Da, și vedem aici zonele începând cu 29.600 până pe la 30.275 s-au adunat o grămadă de short liquidations, da? Bun, ne uităm puțin și peste CryptoQuant, dacă vedem ceva interesant pe aici, dar vedeți că open interest-ul a scăzut puțin, e normal pentru că au lichidat longurile care au intrat în această urcare, da, și s-a resetat puțin acest open interest. De obicei, dacă el se resetează, începe o altă urcare. Acum, da, să ne uităm puțin și peste inflow, outflow. Vom avea ceva volatilitate sau urmează volatilitate pentru că avem inflow 1500 de bucăți, dar și outflow sunt 1100. Primele două indicatoare sunt pe spot, următoarele două indicatoare sunt pe futures și aici cred că sunt cantități mai mari, 2000 inflow și 2000 outflow. Asta înseamnă că va urma volatilitate. Da? Oricum a fost ceva volatilitate deja, dar o să vedem și de acum încolo. Bun, aici v-am arătat acest indicator, destul de interesant atunci când urcă acest global long and short accounts. Atunci când este în partea de sus, la un nivel mai mare, ne așteptăm la o urcare pe preț. Da? Și un alt indicator important, da? Whale versus retail, atunci când este cu roșu, ne putem aștepta la o urcare, atunci când este cu verde, ne așteptăm la o scădere. După cum vedeți, aici a stat pe verde, da? Și a urmat scădere. Aici a stat pe roșu, iar prețul a început să urce după. Cum a intrat din nou puțin pe roșu, așa că ne putem aștepta la maxim încă un lower low. Pe time frame mic vorbesc acum, noi suntem pe time frame de o oră, da? Trebuie să intrăm acum pe chart, ca să ne uităm puțin la sesiuni. Ok, hai să le punem FX Market Sessions și vreau să intrăm pe 15 minute. Ca să vedem dacă ne mai arată indicatorul. Bun, și am avut dump pe Tokyo și pe Londra. Acum Londra, dacă va consolida partea asta sau dacă prețul o să stea în zona asta, putem vedea un New York reversal, dar spre seară, după ora 19, după cum vă spuneam, sau poate prelua lichiditate de sub acest low, pentru că am avut ceva volum aici, adică să mai facă încă un lower low înainte ca New Yorkul să îi dea un reversal. Asta ar însemna că pe 15 minute probabil că intră și într-un bullish divergence, deci dacă face un lower low de aici, RSI-ul probabil că nu o să facă un lower low și vom vedea un strong bullish divergence și apoi o altă urcare. Ok, dacă ne uităm puțin peste
Elliott Waves, vreau doar să șterg aceste indicatoare. Da, putem număra cele 5 valuri care să vă arăt. Deci valul 1, 2, 3, urcare pentru 4, 5, lower low, apoi urcare din nou. Dar haideți să vedem care sunt invalidările. Eu de obicei trasez un canal paralel pe 0, pe 0, 2 și 1. Iar dacă prețul urcă peste baza canalului paralel, adică peste 29.850, înseamnă că invalidează scenariul. Normal că o să punem și un Fibonacci retracement din 2 în 4. Vedem care sunt următoarele targeturi pentru acest val 4. Vedeți că deja a atins 0,236, le-a atins 0,3, deci următoarea zonă ar fi la 0,382, facem cu roșu. Apoi avem 0,5 și max target ar fi 29.800 cu 29.000, de fapt 29.856 cu 29.808, ok? Dacă vedeți că prețul urcă peste 29.856, înseamnă că invalidează scenariul, pentru că valul ăsta 4 nu prea are ce căuta peste vârful valului 1. Dacă se întâmplă treaba asta, vă așteptați să facă un higher high pe o oră sau pe 15 minute, adică să treacă de 30.500. Asta înseamnă că va ori prelua și lichiditatea pe care v-am arătat-o pe high block, ok? Astea pot fi zone de short, dar poziții destul de mici, cu stop loss peste 29.856, în cazul în care credem în acest scenariu. Iar dacă se întâmplă, la fel, va intra în bullish divergence cu RSI-ul și după valul 5 vom vedea o urcare. Acum nu este neapărat să se întâmple acea urcare pe sesiunea pe New York, se poate întâmpla și pe Asia, la noapte, ok? Bun, mai sus avem imbalanță, care poate fi rezolvată, cred că o vedem mai bine pe 4 ore, dacă ne uităm aici. Și ce vă mai spuneam în alte clipuri este așa, intrați pe time de 4 ore și dacă vedeți volum foarte mare, da, pe o singură lumânare, vă puteți aștepta la un lower low în următoarea perioadă, următoarele ore sau următoarele zile, da, pentru că am avut destul de mult volum pe lumânarea asta de 4 ore. De cele mai multe ori vedem un lower low, ok? Ok, haideți să ne uităm puțin pe o oră de fapt și la indicatorul nostru de lichiditate. Vedeți că am avut ceva respingeri exact în zonele pe care le-a arătat, a respins din zona asta. În partea de sus lichiditatea ne arată de la 30.471 și toată zona asta pot fi zone de short. Dar atunci când, în cazul în care folosiți acest indicator și vedeți lichiditate foarte multă, adică multe linii una după alta, înseamnă că prin zonele astea va trebui să aveți mare grijă, pentru că poate să o preia pe toată, ok? Da? Și de asta, în zonele astea, va trebui să încercați mai mult scalp în cazul în care folosiți zonele de suport pe care vi le-am arătat. Da? Ele vor fi zone importante, așa cum vi le-am arătat, sunt și pe chartul acesta de 5 minute. Dar va trebui să aveți grijă la ele, ok? Pentru că lichiditatea este până prin 26.350. Este cam full, este destul de normal, pentru că atunci când se intră long, pe o grămadă de stop loss-uri s-au pus în acest interval, da? Ok, acum prețul urcă puțin, este normal, poate avea acel val 4 în partea de sus, să mai rezolve și imbalanță, apoi scădere din nou. Dacă ne uităm puțin peste Coinalyze, probabil că o să vedem mai bine aici, vedeți că Open Interest-ul a urcat din nou, sau nu pe Coinalyze, haideți să vedem dacă e mai ok pe CoinGlass, o grămadă de site-uri pe care ne uităm, da? Vedeți că în această urcare Open Interest-ul a urcat și el, adică s-au deschis o grămadă de poziții long. Apoi a venit dump-ul acesta, au lichidat toate pozițiile. Normal că ăștia care au intrat long aici și-au pus stop loss-ul exact sub acest low, da? Și vedeți până unde s-a dus, exact până în stop loss-urile lor. Acum prețul urcă, au lichidat undeva la 24 de milioane, doar în longuri, pe o singură lumânare de o oră. Deci o cantitate destul de mare și de asta atunci când lichidează cantități foarte mari, poți vedea urcare, apoi coborâre din nou.
Okay? Pentru că aici toată lumea intră long din nou sau cumpără dip-ul, se intră și short din cauza acestei scăderi, pentru că sunt traderii care cred că prețul o să scadă direct, ceea ce nu se întâmplă, urcă prețul să mai adune câteva longuri, vedeți aici pe open interest că se intră long din nou, da? Dar vor lichida și shorturile cu leverage foarte mare, apoi scădere din nou. Și termină cu aceste longuri care au intrat aici. Bullish divergence, apoi urcare, urcă fără ei. Ok, ne uităm puțin și peste Trading Light, aici se vede destul de clar că Binance limitează partea de jos, deci să ne putem aștepta la acea urcare, înainte de o altă scădere, pentru că sunt o grămadă de buy wall-uri care țin prețul aici într-o consolidare sau creează presiune pe cumpărare. De exemplu, sunt 790 de Bitcoin, acest buy wall de la 29.000, apoi încă 300 de bucăți la 28.890, încă 300 de bucăți 28.800, o cantitate mai mare 723, 28.500 și aici încă 400 de bucăți. Nu sunt cantități foarte mari, dar limitează Binance, după cum vedeți, suntem pe Binance Futures. Ei limitează partea de mai jos și va fi destul de greu să cadă acum, da? Poate să cadă după, pentru că ei pot scoate aceste wall-uri, poate fi doar un spoofing, ei de fapt nu vor să intre long în zonele astea, doar vor să controleze prețul, ok? Pentru că vor să creeze o presiune pe cumpărare. Au avut target până aici, la 28.800, până unde s-a dus prețul. E normal să adune din nou alte poziții, pentru că s-au lichidat pozițiile long și ați văzut că mulți au ieșit sau le-a luat stop loss-ul, au fost lichidați sau pur și simplu au ieșit singuri din tranzacțiile long. Și open interest-ul a scăzut, adică sunt mai puține contracte în piață acum și normal că după un dump se vor deschide din nou, ok? Contracte în piață. Vedeți treaba asta pe open interest. Vedeți că direct s-a cumpărat dip-ul, adică nici nu a stat pe gânduri. Funding rate-ul a fost puțin pe negativ aici, da? Adică piața tindea să intre short după acest spike în partea de jos, urcă să lichideze după cum v-am mai explicat. Shorturile, mai ales pe cele cu leverage foarte mare. E cam atât pe Bitcoin. Oricum, v-am zis, nu contează decât să tranzacționați nivel cu nivel. Asta este cel mai important, da? Dacă vrem să mai căutăm câteva confluențe, putem folosi și FRVP-ul pe toată scăderea asta de aici. Căutăm confluență cu Fibonacci retracement, pus din vârf și până în bottom-ul acesta local, și căutăm ceva confluențe. Prima confluență poate fi la 0.382, avem value area low la 29.600, de aici putem să vedem prima respingere, probabil avem și un fair value gap pe imbalanța asta, adică jumătatea imbalanței, la fel de unde putem să vedem acea respingere. Nu e neapărat să rezolve toată imbalanța din prima, pentru că întâi poate face un lower low și apoi să rezolve această imbalanță în totalitate, adică să ajungă în 29.955. Da, repet, treaba asta nu prea contează, aici se putea la un long, un scalp, dacă prețul scade avem următoarele zone de suport, dacă ajunge în ele atunci intrăm long pentru un alt scalp, dacă respingerea va fi foarte mare atunci din scalp eu de obicei le transform în swing-uri, pentru că opresc jumătate sau închid jumătate de tranzacție și cu cealaltă jumătate pot să mai stau un trade, da? Și o las în pace cu stop loss la break-even sau, de fapt, eu personal pun stop loss doar dacă nu sunt în fața calculatorului sau dacă dorm. Altfel nu o să folosesc stop loss, ok? Pentru că ele pot fi atinse destul de ușor. Nu este bine să folosești un stop loss apropiat de preț, pentru că o să ți-l ia foarte des, da? Și vei pierde puțin, dar des. Ok, păi cam asta ar fi pe Bitcoin. Dacă prețul urcă de aici, atunci putem să vedem respingere din 31.300. Avem aici zonele de rezistență pe chartul acesta, 31.450 cu 31.800. Alte zone de rezistență aici, 30.100 de fapt, până pe la 31.328. Acestea nu sunt rezistențe foarte importante, sunt doar pentru scalp. Le-am făcut cu roșu mai îngroșat, dar începând cu 30.800, deci abia de aici încep să fie puțin mai puternice, adică te poți baza
pe ele, ok? Dar după orice dump urmează o consolidare, repet treaba asta, putem să vedem acel lower low, apoi urcare din nou, da? Bine, în cazul în care doriți să vă abonați la grupul privat de Telegram, va trebui să intrați pe site-ul glcrypto.ro. După ce faceți plata, veți avea acces instant la secțiunea contul meu, unde avem prezentarea grupului, prezentarea botului, indicatorii, un challenge pentru abonați, tutoriale educative, sunt destul de importante. Nu sunt cursuri, după cum v-am explicat, sunt tutoriale pe care le-am făcut doar pentru ca abonații să înțeleagă mai bine ce dau pe grup. Se fac și zoom-uri săptămânal, da? Dar cel mai important este live chart-ul, unde veți găsi zone de buy și sell sau short și long pe mai multe monede. De exemplu, pentru daily trading avem Bitcoin, Ethereum, BNB, Matic, eGold, DOT, le vedeți pe toate aici, da? Pentru swing trading sau pentru cine face swing trading sau cumpără pe spot, avem 20 de monede de top. Avem și stock marketul, le vedeți pe toate aici, ok? Bun, sunt 4 grupuri de Telegram, o să primiți linkurile pe e-mail. Și grupul principal este doar acela în care postez eu, da? Postez videouri educative, postez părerea mea despre market, analize tehnice pe mai multe monede, dar și video update-uri. Mai mult pe Bitcoin, Ethereum și eGold, dar na, pe monede de top în general. Bine, v-am salutat, ceau!